Ne aflăm la fața locului unde a avut loc accidentul de circulație provocat de o autospecială a IPJ Dâmbovița, autospecială ce a intrat în conexiune cu acest Opel. După cum se poate observa, Opelul este lovit în partea stângă, da? Priviți, mașina poliției s-a băgat în depășire pe linie continuă, pe trecerea de pietoni, provocând un grav accident de circulație, astfel că șoferul acestui Opel este la spital. Asta a fost cu mașina? Faceți cercetări sau încercați să mușamarizați cazul? Cum vedeți, trece de pietoni, este linie continuă, iar această mașină s-a băgat în depășire pe trecerea de pietoni. Uitați-vă și noastră, deci pe trecerea de pietoni, deci pe linie continuă, uitați-vă cum vine tirul, polițiștii lui Antofie s-au băgat în depășire și au accidentat. Acum uite și un caz cu un BMW se pare ceva noutate. De la presă văd de la șef. Ce ați făcut domnișoară de la opri? De dreptate. De rutină. Un control de rutină pe un X. Eu nu știu ce mașină e asta. O mașină de lux. Da, da, sigur că da. Fără probleme, fără probleme. Părășim. Ia să vedem. O trag mai într-o parte pe domnișoara. Avem un caz, eu știu ce s-a fi întâmplat. Și serie, dom'le, care știți, care vă pricepeți la mașini? M-ul ăsta, uite, cum 4 țevi. Au venit cu domnișoara și cu control de rutină. Da. După cum vedeți, aici este accidentul care a avut loc și în care polițiștii care își permit să meargă ca descreierații, cu viteză, să depășească pe linia continuă și pe trece de pietoni, punând în pericol viața participanților la trafic. După cum vedem, cred că domnișoara au luat-o să meargă mai